Gata, vezi că i-am dat drum, merge. Așa, spre mine, spre mine. Vreau să mă depărtez 3 metri. Că am căzut și eu. Și? Atâta-i zăpada! Cum să fac eu pipi aici? Că mă ud? Așa. Ieșire în caz de avalanșă. Dă un băț, da. Măsurăm strada de zăpadă. Priviți! Atâta e zăpada. Ai atins jos? Cât suntem, mă? Astăzi? 17 mai, nu? 15. 17 mai. 16, mă. 16. Ia-o mai cu ușurelul. Stai așa să vină băieții să le arăt. Filmează și cabina. Am transpirat deja. E bine, ți-ai făcut încălzirea. Oprește. Dă-i un click.